Portul Tulcea, unul dintre cele mai mari și importante porturi fluviale românești și o sursă importantă de venit pentru oraș din activitățile de turism, dar și cele din sectorul comercial, mari companii internaționale desfășurându-și activitatea aici. Grație proiectului Modernizarea Portului Tulcea, demarat de Consiliul Județean Tulcea prin mecanismul IT Delta Dunării, portul a căpătat o altă față și o importanță tot mai mare. E vorba de o investiție făcută de Consiliul Județean prin instrumentul teritorial ADIT Delta Dunării. O investiție pentru care s-au purtat niște lupte zdravene. În prima fază, transferul infrastructurii portoare de la CNPDM Galați către Consiliul Județean Tulcea. Despre port pot să vă spun că fundamentarea acestei investiții s-a făcut în mare parte pe transportul de persoane. Este un port turistic. Există, bineînțeles, și în amonte, există și partea comercială, transport de mărfuri de strictă necesitate către locuitorii din Delta Dunării, dar trebuie ținut cont de specificul acestui port turistic. Lucrările au început în 2020 cu un buget total estimat de aproximativ 40 de milioane de euro. Proiectul a avut ca obiectiv principal modernizarea și dezvoltarea infrastructurii portuare care deservește traficul cu nave de mărfuri și traficul cu nave de pasageri conform volumului actual și previzionat al cererii în scopul creșterii eficienței și siguranței operațiunilor portoare. E vorba de modernizare infrastructură portoară. Constă în lucrări care în proporție de 70-80% nu se văd. Acelea sunt cele mai ampli, cele mai mari. Discutăm aici de 1500 de metri de perete vertical din coloane joantive, însumând aceste coloane undeva peste 30 de kilometri de coloane forate cu diametru de 1080 de milimetri. Jumătate armate, jumătate nearmate. Repet, peste 30.000 de metri liniari, care practic sunt în pământ și nu se văd. Concret, infrastructura portoară dezvoltată prin proiect are o lungime de 1510 metri și este împărțită în 6 tronsoane. Primul, cu o lungime de 230 de metri, este destinat acostării navelor fluviale de mărfuri. Al doilea, de 600 de metri, este destinat navelor de pasageri, cheul fiind prevăzut inclusiv cu rampe și facilități pentru persoanele cu dizabilități. Tronsonul 3, de 205 metri, este destinat tot navelor de pasageri de mare capacitate. Al patrulea tronson, de 210 metri, este destinat navelor mici de pasageri. Tronsonul 5 are 200 de metri și deservește navele de transport local, iar tronsonul 6 de 65 de metri este destinat navelor mici, fiind o zonă cu golfuri și pontoane. Sunt făcuți cu bani europeni prin mecanisme IT. Tot ce înseamnă lucrări de infrastructură plus suprastructură, pavaj iluminat, parapeți, toată faleza din 5 în 5 metri sunt al doilea rând de coloane care formează niște cadre cu cele din față. Între cele două rânduri sunt grinzi de ancoraj cu secțiune de 1 metru pe 1 metru beton armat. Practic, consolidarea falezii e pentru foarte mulți ani. Concomitent cu modernizarea portului a fost creată infrastructură nouă pietonală și rutieră de peste 36.000 de metri pătrați. Faleza orașului Tulcea poartă numele fostului mare campion Ivan Pațaichin. Înainte mi-amintesc cum era faleza și mi-amintesc foarte bine de turiștii care ajung cu aceste nave de croazieră. În general sunt persoane vârstnice, multe sunt cu dizabilități. Faleza cum era cu denivelări, cu gropi. Transferul de la navele de croazieră către vapoarele de fac croazierele în Delta Dunării se făcea extraordinar de greu. Odată cu demararea investițiilor în zona portoară și faleza din Tulcea sunt puse în valoare la nivel superior oportunitățile de dezvoltare. Sunt anunțate undeva la 300 de nave în sezonul acesta. Fiecare navă transportă între 100-150 de persoane, mare parte cetățeni străini.
Și nu este singura investiție de asemenea anvergură din zonă, grație prezenței mecanismului ITI Delta Dunării și posibilităților de finanțare cu fonduri europene, în zona deltei s-au mai executat proiecte similare. La Sulina sunt 3 proiecte, 2 aparțin administrației zonei libere, dar nu au componenta turistică, vizează o reabilitare a infrastructurii portoare pentru tranzitul de mărfuri, pentru activități de operare portoară. Faleza Ivan Pațaichin din Tulcea reprezintă una dintre cele mai importante investiții care s-a realizat cu finanțare prin intermediul ITI. Ansamblul arhitectural Memorial Ivan Pațaichin va fi inaugurat în data de 8 septembrie 2023 la deschiderea festivalului ce poartă numele Marelui Campion născut la Mila 23. Până atunci, finalizarea acestui proiect concentrat pe consolidare, modernizare, infrastructură portoară va fi marcată între 28 și 30 iulie 2023 prin Delta Waves Fest, ce se anunță un eveniment outdoor impresionant. Proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.